Ce s-a sfârșit a doua zi în Dubai? Acum vă spunem. De dimineață am plecat spre orașul vechi. Vă sfătui de acasă să vă gătiți dacă doriți să cumpărați sau nu ceva. Pe noi însă ne-au zamanit într-un magazin și Vlada de aici au cumpărat un parfum. Încă și la reducere pentru că ne-am târguit. Dacă nu au vrut, dar ambele ne-am pus în capul lui să ne facă reducerea. Aici doar am filmat, n-am cumpărat nimic și între timp ne-am dus spre plajă pentru că asta a fost obiectivul nostru de dimineață. Cât de obosiți nu am fost, oricum plaja n-am mai găsit-o, Doamne, cât de tristă eram, deja am zis hai acasă, am pierdut toată ziua. Între timp, bărbații noștri ne-au făcut un cadou, așa eu am crezut, la acest restaurant C'est la Vie. Deci, practic, unul din cele mai faimoase restaurante aici în Dubai. Fiind aici, încă nu înțelegeam ce mă așteaptă și, hop, iată și acest eveniment, în sfârșit, după 4 ani și 9 luni împreună. Tot aici am aflat că sora mea știa cu 4 luni în urmă despre această cerere, însă mă bucur că așa s-a sfârșit a doua zi în Dubai.